Salutare, băieții! Noi astăzi mai avem un A4 la lumini ambientale. A venit o persoană tot din recomandare. Dacă avem reclamă bună și ne stăruim să facem treaba bună, calitativă, cum trebuie să fie. Pentru astăzi mai avem un A4 din 2019. Mașina a venit fără lumini ambientale. Haideți să vă arăt cum este la moment și vedem și să reușim să-i punem. Încă aici noi ne-am apucat deja de treabă. La ușă nu are nimica, nici bord, nu mai zic de picioare. Să vedem și reușim. Și hai să dăm drumul la treabă. Voi între timp, dacă sunteți interesați, vă puteți abona, dați câte o inimioară acolo și scrieți în privat. Da, aici, băieți, am vrut să menționez pe băieții cei care, în ghilimele, care comentează că și așa scump, și așa preț, unii au luat așa prețuri, sau mai sunt de ăștia că las că mi le cumpăr singur și le montez. Luați-le, frații mei, dacă vă duci cap. Și cam la ora asta am finisat noi bordul cu picioarele și consola de pe mijloc. Mi-au rămas deja ușile, le avem scoase, numai să le montăm. Și avem nevoie pe dânsle și înapoi. Так, пацанаши, Audi nostru s-a finisat. Ia uitați și de piezdata vopșo ieșit. Deci vă arăt spatele. S-au luminat picioarele, ușile, la mânieri, la buznare. Eu sunt bucuros, mie îmi place, like. Eu sunt bucuros, mie îmi place, like. Dați la pațan like. Молодец, красавчик. Dați la pațan like. Tap, urmărire și inimioare. Все, care vreați lumini ambientale, panou înstelat, lumini cu codare, fără codare, monocrom, simfonii, puteți vă adresați, sau retapizare pațan, retapizare tavan. Mă găsiți ori în privat, ori pe WhatsApp, este numărul afișat sus. Mă aflu în Leipzig 04 129, Germania. Sunați, băieți, lucru e super. Salutare și v-am pupat!